În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. Dragă Sfântă Rita, în timpul întregii tale vieți pe pământ, ți-ai găsit fericirea urmând voința Tatălui nostru Ceresc. Ajută-mă să fiu la fel de încrezător în Dumnezeu în toate planurile sale pentru mine. Ajută-mă în această zi să mă doresc Lui așa cum ai făcut-o Tu, fără limite, fără teamă, fără să mă gândesc la sacrificiu. Ajută-mă să fiu generos în a sluji celorlalți, răbdător în toate dificultățile, iertător față de toți cei care mă rănesc. Ajută-mă să învăț mai profund marele mister al crucii lui Isus, astfel încât, îmbrățișând-o așa cum ai făcut-o Tu, să pot ajunge să experimentez puterea ei de a vindeca și de a salva. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Isus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Isus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Isus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Sfântă Rita, sora augustiniană exemplară, te cinstim pentru devotamentul tău față de patimile lui Hristos. Deși primii 2 ani de viață au fost plini de dezamăgiri, frustrări și tragedii neîncetate, nu ți-ai pierdut niciodată credința și încrederea în Dumnezeu. Pentru aceasta ești patroana imposibilului și inspirația și avocatul nostru în situații disperate, sfântocrotitoare a celor aflați în nevoie, atât de umilă, curată și răbdătoare, ale cărei rugăminți către divinul tău soț sunt irezistibile. Obținem de la Hristos cel răstignit al tău cererea mea. Fii bună cu mine pentru mai mare slavă a lui Dumnezeu, iar eu promit să te onorez și să-ți cânt laudele pentru totdeauna. Amin. O slăvită Sfântă Rita, care ai participat în mod miraculos la dureroasa patimă a Domnului nostru Iisus Hristos, obținem harul de a suferi cu resemnare de cazurile acestei vieți și ocrotește-mă în toate nevoile mele. Amin. Doamne, îndură-te spre noi! Hristoase, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! Hristoase, auzi-ne! Hristoase, ascultă-ne! Tată din cer, Dumnezeule, îndură-te spre noi! Fiule, răscumpărătorul lumii, Dumnezeule, îndură-te spre noi! Spirite Sfinte, Dumnezeule, îndură-te spre noi! Sfântă Treime, un singur Dumnezeu, îndură-te spre noi. Maria Imaculată, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Sfântă Marie, Maica Sfatului, roagă-te pentru noi. Sfântă Marie, Maica iubirii pure, roagă-te pentru noi. Sfântă Maria, mângâietoarea celor necăjiți, roagă-te pentru noi. Sfântă Maria, Regina tuturor Sfinților, roagă-te pentru noi. Sfântă Maria, model de viață pentru toți Sfinții, roagă-te pentru noi. Sfântă Maria, model de viață pentru Sfânta Rita, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, avocata și ocrotitoarea noastră, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, iubită de Domnul, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, dăruită din ceruri cu un har deosebit, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, remarcabilă în copilărie, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita,
model de ascultare față de voința lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, făcătoare de pace, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, model al răbdării neobosite, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, model de mamă creștină, roagă-te pentru noi. Sfânta Rita, oglindă pentru soții creștini, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, eroică în jertfă, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, generoasă în iertare, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, martiră în penitență, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, îmbrățișând umilința și sărăcia, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, exemplară ca văduvă, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, promptă în a răspunde chemării divine, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, răbdătoare în suferință, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, oglinda respectării religiei, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, trandafir mistic al tuturor virtuților, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, îndrăgostită de patimile lui Hristos, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, străpunsă de un spin, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, în extaz în fața Sfântului Sacrament, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, mistuită de iubirea divină, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, primită cu bucurie în ceruri, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, incoruptibilă în trupul tău cast, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, avocata cazurilor imposibile, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, perseverentă în rugăciune, roagă-te pentru noi. Sfântă Rita, ajutorul celor din nevoie, roagă-te pentru noi. Mierul lui Dumnezeu, care ia asupra ta păcatele lumii, iartă-ne pe noi, Doamne. Mierul lui Dumnezeu, care ia asupra ta păcatele lumii, ascultă-ne, Doamne. Mierul lui Dumnezeu, care ia asupra ta păcatele lumii, îndură-te spre noi. Doamne, Tu ai însemnat-o pe serva ta Rita, cu semnele iubirii și patimii tale. Să ne rugăm. O, Doamne, care ai dăruit Sfinte Rita un har atât de mare încât și-a iubit dușmanii și a purtat în inima și pe frunte semnul iubirii și al patimilor tale. Dăruiește-ne, te rugăm, prin meritele și milocirea ei, iubirea față de dușmanii noștri. Prin contemplarea suferințelor și a patimilor Fiului Tău, fie ca noi să merităm răsplata promisă celor blânzi și suferinți. Prin Hristos Domnul nostru, care trăiește și domnește împreună cu Tine în unitate, cu Spiritul Sfânt, un singur Dumnezeu, în vecii vecilor. Amin. Rugăciune de mulțumire către Sfânta Rita. O slăvită și puternică Sfântă Rita, astăzi vin la Tine cu inima mișcată, în vremuri de primejdie, când fericirea mea și bucuria celor dragi mie erau amenințate. Ți-am implorat ajutorul, plin de tristețe și îngrijorare. O, cum m-am rugat la Tine, Sfântă Rita, pe care toți o numesc Sfânta Imposibilului, avocata cazurilor disperate, ultimul refugiu. Am avut încredere în mijlocirea Ta și nu am fost dezamăgit. Acum vin din nou la Tine pentru a-mi exprima recunoștința mea veșnică și nu am lacrimi sau suferință în ochi, ci bucurie și seninătate în inimă. Această bucurie și seninătate ți-o datoresc Ție, o Sfântă dragă, pentru că ai intervenit în favoarea mea și ai dus rugăciunile mele la Domnul. În ciuda îndreptăților mele, mi-ai obținut harul pe care ți l-am cerut. O mare Sfântă, făcătoare de minuni, mângâietoare a celor suferinți, aș vrea să exprim acest profund sentiment de recunoștință care mi umple inima. Și totul sunt atât de copleșit de emoțiile mele, încât nu pot decât să murmur. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc,
Mulțumesc, Sfântă Rita! Îți voi dovedi recunoștința mea și voi împărtăși lumii numele Tău, voi crește dragostea celorlalți pentru virtuțile Tale, pentru ca ei să cunoască bucuria de a experimenta infinita Ta bunătate. Voi contribui, pe cât de mult pot, la creșterea devoțiunii față de puternica Ta mijlocire și voi celebra devoțiunile în cinstea Ta. Zi de zi mă voi face mai vrednic de ajutorul și protecția Ta. De acum înainte îmi voi îndeplini datoria de creștere cu cea mai mare ardoare. O Sfântă Rita, ție-ți încredințez aceste hotărâri prețioase, te rog să le duci la Dumnezeu și să-i mulțumești pentru harurile Lui generoase în favoarea mea. Te rog, nu mă abandona niciodată, păstrează-mă sub sfânta Ta ocrotire, pentru ca într-o zi să mă pot alătura ție în ceruri și să spun sincerele mele mulțumiri. Amin. Binecuvântarea Domnului, prin mijlocirea Sfintei Rita, Sfânta Imposibilităților, să vină asupra noastră, asupra tuturora, cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.